Represiunile religioase ale Rusiei în Ucraina. Institutul pentru studierea războiului a publicat recent o ediție specială de evaluare a campaniei, un raport care enumeră principalele represiuni și modul neortodox de folosire a religiei ca armă de propagandă a Kremlinului. Acest raport discută despre represiunile religioase ale Rusiei în toată Ucraina ocupată de la începutul invaziei rusești din 24 februarie 2022. Rusia continuă să folosească religia ca armă a propagandei sale într-un efort de a discredita Ucraina pe arena internațională și folosește operațiuni de informare despre religie pentru a promova obiective militare, în ciuda faptului că a comis încălcări grave ale libertății religioase în Ucraina ocupată. Rusia poate folosi sărbătoarea de Paști ortodox din 16 aprilie într-un efort de a întârzia contraofensivele ucrainene, cerând o încetare a focului din respect pentru religia ortodoxă, în ciuda faptului că Rusia nu a arătat un astfel de respect față de religie în zonele în care le ocupă forțele sale. Persecuțiile religioase din Rusia fac probabil parte de asemenea dintr-o campanie de genocid cultural rus și de curățare etnică în curs de desfășurare, care vizează extirparea ideii unei naționalități ucrainene independente sau a Bisericii Ortodoxe ucrainene. Autoritățile de ocupație ruse desfășoară probabil o campanie de persecuție religioasă sistematică în Ucraina ocupată. Iată câteva exemple din arsenalul de arme religioase folosite de Kremlin. De la invazia pe scară largă a Ucrainei de către Rusia în februarie 2022, soldații ruși sau autoritățile de ocupație au comis cel puțin 76 de acte de persecuție religioasă în Ucraina. Autoritățile ruse au închis, naționalizat sau convertit cu forța cel puțin 26 de lăcașuri de cult în Biserica Ortodoxă Rusă a Patriarhiei Moscovei, controlată de Kremlin, au ucis sau au confiscat cel puțin 29 de clerici sau lideri religioși și au jefuit, profanat sau distrus în mod deliberat 13 lăcașuri de cult în Ucraina ocupată. Aceste cazuri de represiune religioasă nu sunt probabil incidente izolate, ci mai degrabă fac parte dintr-o campanie deliberată de eradicare sistematică a organizațiilor religioase indezirabile din Ucraina și de promovare a Patriarhiei Moscovei. Institutul Războiului nu a inclus evenimente în care focul indirect ar fi ucis în mod intenționat lideri religioși sau distrus lăcașuri de cult. Acest raport nu include în mod specific toate cele 494 de clădiri religioase pe care armata rusă le-a distrus, deteriorat sau jefuit în totalitate, conform Institutului Independent pentru Libertatea Religioasă din Kiev din februarie 2023, deoarece Institutul Războiului nu poate evalua intenționalitatea în toate aceste cazuri. Autoritățile ruse reprimă în mod sistematic libertatea religioasă în Rusia ca o chestiune de politică de stat. Vladimir Putin a ratificat legea Yarovaya în 2016, care impune ca toate organizațiile și bisericile religioase din Rusia să fie înregistrate la guvernul rus. Legea interzice activitățile misionare definite în linii mari ca predicarea, rugăciunea, diseminarea materialelor religioase și chiar răspunsul la întrebări despre religie în afara site-urilor aprobate oficial de stat, sub pretextul măsurilor de precauție împotriva extremismului și terorismului. Guvernul rus refuză să înregistreze organizațiile religioase nedorite pe care încearcă să le suprime. Din 2016, autoritățile ruse au folosit prevederile generale ale legii Yarovaya pentru a-i urmări pe misionarii baptiști și penticostale americani care operează în Rusia, pentru a interzice majoritatea lucrărilor misionare mormone și pentru a arde Biblii distribuite din străinătate care nu sunt înregistrate în mod corespunzător de stat. Autoritățile ruse au persecutat alte câteva minorități religioase ruse, inclusiv membrii ai Societății Internaționale pentru Conștiința lui Krishna, membrii Falun Gong, adventiști de ziua a șaptea, martorii lui Jehova, romano-catolicii, prezbitarienii, metodiștii, vechii credincioși sau pomoriani ortodoxi, luteranii,
cei din Biserica Ortodoxă Reformată din Ucraina și filiala Bisericii Ortodoxe Ruse din afara Rusiei. Autoritățile ruse au închis cel puțin 48 de martori ai lui Jehova ruși în 2022, au arestat și au deportat 2 misionari mormoni americani în 2019 și au amendat un lider budist din Sochi pentru că a organizat meditație colectivă pentru aproximativ o duzină de oameni în 2019. Autoritățile ruse i-au vizitat și pe musulmanii ruși pentru activități misionare ilegale, în ciuda faptului că islamul este recunoscut legal ca una dintre religiile tradiționale ale Rusiei, împreună cu ortodoxia rusă, iudaismul și budismul. Rusia își exportă politicile de stat de persecuție religioasă sistematică în Ucraina ocupată de ruși. Kremlinul a anexat porțiunile controlate de ruși din regiunea Donetsk, Luhansk, Herson și Zaporizhia la 30 septembrie 2022, numindu-le drept teritorii federale ruse. Autoritățile ruse pun în aplicare legi federale ruse, inclusiv Yarovaya și alte legi anti-extremiste în Ucraina ocupată de ruși. Procuratura Generală a Rusiei a declarat 4 grupuri creștine evanghelice din Letonia și Ucraina drept organizații indezirabile în 2021, interzicând efectiv organizațiile în Rusia. Autoritățile ruse din Melitopolul ocupat au percheziționat casa unui pastor evanghelic ucrainean în august 2022 și l-au acuzat pe pastor că este asociat cu aceeași organizații nedorite pe care autoritățile ruse le-au închis în Rusia în 2021. Ministrul rus al afacerilor interne din regiunea Herson, ocupată, a raportat că a eliminat o congregație subterană a martorilor lui Jehova din Novosofivka, regiunea Herson, în ianuarie 2023. O congregație baptistă ucraineană din Chernihivka și-a recâștigat permisiunea de a-și folosi clădirea confiscată după ce congregații au transmis documente de acte autorităților de ocupație ruse, posibil ca parte a reînregistrării bisericii sub legea Yarovaya, iar oficialii ruși de ocupație au reprimat comunitățile religioase ucrainene din republicile proxy din estul Ucrainei și din Crimea, ocupată ilegal din 2014. Fostul șef al Republicii Populare Donetsk, Oleksandr Zaharchenko, a declarat în mai 2015 că membrii Bisericii Ortodoxe Ucrainene, greco-catolici și creștinii evanghelici erau considerați sectanți în cadrul acestei republici. Zaharchenko a anunțat că autoritățile de ocupație vor recunoaște numai Biserica Ortodoxă Rusă, Patriarhia Moscovei, catolicismul, islamul și iudaismul. Autoritățile de ocupație au forțat multe grupuri religioase să se reînregistreze în conformitate cu legea rusă Yarovaya, eradicând birocratic religii precum martorii lui Jehova și grupul musulman Hizb Tahrir. Un tribunal rus a ordonat ca singura biserică ortodoxă ucraineană rămasă din Rusia să fie demolată pe cheltuiala diecezei ucrainene în 2019. Campania de persecuție religioasă a Moscovei urmărește eradicarea Bisericii Ortodoxe Autocefale Independente din Ucraina, pe care Moscova o consideră schismatică, în ciuda deciziei Patriarhului Ecumenic al Constantinopolului din 2019 de a acorda Bisericii Ortodoxe Ucrainene independența față de Patriarhia Moscovei. Autoritățile de ocupație ruse elimină probabil în mod sistematic bisericile ortodoxe ucrainene din Ucraina ocupată, iar cercetarea Institutului Războiului a constatat că 34% dintre evenimentele de persecuție raportate au vizat Biserica Ortodoxă Ucraineană, făcându-l grupul religios cel mai vizat. Procentul mare de persecuții care vizează Biserica Ortodoxă Ucraineană nu este surprinzător, pe de o parte deoarece este cea mai populară confesiune din Ucraina. Este surprinzător pe de altă parte deoarece Kremlinul s-a prefăcut drept apărătorul creștinismului în general și al ortodoxiei răsăritene în special. Rapoartele martorilor indică faptul că autoritățile ruse se pare că țintesc Biserica Ortodoxă Ucraineană
Pentru originea sa ucraineană, rușii au urmărit astfel de atacuri direcționate asupra Bisericii Ortodoxe ucrainene, chiar și în timpul ocupației rusești de scurtă durată a oblastului Kiev la începutul războiului, sugerând că această țintire a fost o componentă intenționată a invaziei ruse încă de la început. Pentru cei care doriți să aflați întregul material, cu toate exemplele oferite de Institutul Războiului, voi publica mâine continuarea în episodul numărul 2. Mulțumesc că ai vizionat până la final. Pentru a mă susține în continuare, abonează-te la Animatura.